Eu acasă am pâine feliată că Și vor acum? ea mici la toaster. Și acum, dragi prieteni, vă invităm Să mâncați o ceafă de râmă și ce și genunchi de elefant. Salutare, salutare, vă invităm la o masă specială. Nu la în o bucate. masă, La o masă. colegul meu. Vă invităm să savurați o ceafă de hai mă, porc că cu le o faci. porție de cartofi prăjiți și Mamă, cu o cum arată. salată. Wow, e cu patata pe ea de ceafă. Doamne, cât ți-ai tărea să zic că ne uite și până mâncați. Aolo, mamă, ce zeamă, ești nebun, uite ce bine arată. S-a și răcit naiba de când De când tai la ea. nu mai ceafă nu e. E ceafă de porculeț. Eu de foc, da. Ia uite și pe ăștia. Ce are? Uite, pinguinii, ia uite sus. Așteaptă ea sus pe acolo, porumbei. Suntem afară și savurăm o cefuță. Azi mâncăm în oraș. Azi mâncăm în oraș, în curtea specială. Avem și salățică. Cine face mă cu sărățica? Ți-aduce aminte cine face? Dragi prieteni, astăzi mâncăm o ceafă. Jamila, pregătește-te că te luăm. Nu mă, cine face? Alexandra, mă. Nu mă, nu. Cine face mă? Nu uitați să intrați. Mihai Nat.ro. Dragi prieteni, azi mâncăm. Mihai.blănaru.ro. Să nu uiți să intri. Poate nu intri. Să accesezi ceafa Și cartofii. și salata. Dar și cu voi v-ați așezat la masă, da? O să vă așezați la masă, da? O să vedeți. O să vedeți. Avem franzelă, ruptă cu mâna. Vedeți, da? E făcută la cuptor. Vedeți, da? Are grăsime, da? Nu uitați să intrați. Da? Da, și prieteni. Bravo, mă, aruncă pâine aici. Deci avem niște cartofiori cu o cefuță. O cefuță. E rudă cu Mihai Nat. Să nu spuneți la nimeni. Se simte că e ceafă, că e mai tare, începe să răcească. Și avem aici O salată de vară. o salată de varză, De vară. de vară. Stai mă, că asta era aici. Stai mă, că merge. O ai pe-a mea. Nu e problemă. Funcționează. Deci, dragi prieteni, azi vă prezentăm ceafa universală de spaniol. Mai și plecăm. Deci nu uitați să intrați. Da. Poate nu intri. Cum este? Mâncare? Cum e, e sărată? Nu, nu. Bă, nu mai gust, duvidule. Azi mâncăm COVID cu pâine. Mamă. Până și câinii a început să late de foame. Cum e? Suntem în curte, ne filmăm că mâncăm o cefuță. Și acum Păcat că n-a pus și o puță. Ăsta o cepuță. am pus o vărzuță. Da. Am pus o vărzuță. Cum e mă ceafa? Poate nu intri. Unde n-ai Tu la viitoare o să facem și sport. Ca la 70 de ani. Ca 70 de ani? Cine eu? Doar jumate. Bă, mănâncă dracu mai încet, mă. Îl băgăm pe dracu aici. Cine mă mănâncă? Mănâncă mai încet. Cum mănâncă? Păi să ce pe conductă, nu vezi ce repede mănânci? De când Nu, ai mai nu. mâncat? De o săptămână? Păi dacă nu Două. intri, Am așteptat să vin la tine. dacă nu uitați să intrați. Poate nu intri. Poate nu intri. Dragi prieteni, vă prezentăm cum domnul Mihai papă varză. E bună? Dragi tovarăși. Gata, închide live-ul, concetățeni. mă. Închide ăsta. Vă aștept să intrați. Trebuie să intre, mă.
Poate nu intrați. Poate. Sigur nu o să intrați. Poate. Doamne, a nebunit lucru. Asta e mișto tăiată, știi? Pusă pe TikTok, o porțiune. Adică? Să o tai, să o pui pe bucăți pe TikTok. Ce vorbești, mă, taci din gură, că ridicăm TikTok-ul. Da. TikTok-ul. Băi, bună. Dacă nu fac 1.000.000 de vizualizări, poate nu intrați. Mă las de TikTok. Mai poate TikTok. Și de ceafă. Poate nu intrați în ceaf. Sau la ceaf. Bă, dar Hai, donați. Ce? Donați. ce să Hai, doneze, mă? hai. Ce să doneze, mă? Mulțumesc, donați. Nu știi pe ăla, pe... Ce să doneze? Acolo, găsiți voi, pe TikTok. Băi, e bună asta. Mhm. E din aia cu codul. Ne-ai mai pomenit. Splendid. Mm. Facem și noi ca mămăița. Adică, A întrebat-o, ce-ați cumpărat de la magazin? Filet de somon. Și de ce-ați- somn? De somon. De somn. Și ce ați pregătit că n-ați ajuns acasă? Ce a făcut de porc? Ce ai făcut ultima oară de mâncare? Eu? Ceafă? Nu. Bă, da. Cartofii ăștia, uite Nu așa. făcut la ăștia mini și spaghete. Deci nici nu sunt Și așa. le-am făcut tot o căniță de cartofi Nici nu sunt așa. cu, Și nici ceafa asta, uite ce bine. Ce bine arată. cu cotlet de porc ușor, tăiat cu De bulețe. guinea. Da. Mhm. Să mănânce copilii. Vă poftim la masă. Poate nu intrați. Dacă n-a disperat în toate videoclipurile. Nu am mai văzut în timp. Nu? Păi dacă nu mai are cine să-i facă de mâncare? Făcea exerciții, chestii. Bă, adevărul e că, frate, să mai iertă Dumnezeu. Râdem, noi glumim, dar Ce? omul, din cazul ăsta, să se plictisească, ce faci? Crezi că mă interesează pe mine de om? Pe mine mă interesează de cartofii ăștia cu ceafa, cu Mhm. salata asta. Cum are textura? Cum arată textura? E prea arsă? După cum vedeți, nu este, Vede nu coajă, este, mă. nu este, cum să văd, uite aici, aici și vedeți, aici și ea, da, aici și ea. Dracii voi, dacă nu... O chem pe Dana Budeanu să... 40 de întrebări, da? Da, Cu Dana Budea. da, voaie, cam. Păi deși alea pe toți, ești nebun. Nu? Așa am Să aveți poftă, dacă sunteți la masă. Poate nu intrați. Voi nu, noi da. Poate nu intrați. Am uitat să rog un reportaj de-a lui ăla, cum e și mă, de la... Nu Lucian Mândruța. Ce Lucian Mândruță, mă? Tu Ăla de povestește la- de ceafa aici, mă, că zboară ceafa în sus. În noapte, Cine? Ceafa? Nu zboară în noapte. Mă scuzați, dar afară este cald. S-a necat colegul meu. Sau poate nu intrați. Vă invit aici pe strada Fleișparul la Norcoiș. Vorbim urât pe nefrumos. La masă. La masă. Și cu gura prin. Mare. Vă rugăm frumos să ne scuzați. Ce e ăsta? Apă cu întuneric. Poate nu 2,50 vezi. paharul. Poate nu vezi. 2 lei jumate?
Facem și coliva. După ce mâncăm, asta facem și coliva. Ca desert. Mamă, ce bun e apa asta întunecată. Voi vă dați seama că la cum geme ce s-a excitat din cauza apei cu întuneric. Băi, uite mă și până celofanul s-a lipit de degetul. E lipicios. Băi, e cald afară. Aveți mă o sobă pe acasă? De împrumutat, nu de alta. De ce mă se încălzește ceva? Mm. Băi. Pardone, le pun ceafa. Băi, nu mai mâncat atât. Că nu mai intră. Poate nu intri. Ce de asta spun. Poate nu intri. Poate nu intri, băi. Acum, Băi, nu înțelegi? Poate nu intri. în gât. Mamă, ce bun e. Eu am început să mănânc, că gemea asta lângă mine și mi-a făcut poftă. Curge nasul, băi, de-aia m-am dat la parte. Aoleo, a dat cu sos de usturoi. Se taie la montaj. Muci. Stai mă că ea poate nu intră muții. Stai-mi la masă. Poate nu Scârbosule. intrați. Aolea. Folosiți corect, da? Altfel vă puteți vătăma. Corporal. Poate nu intrați. Te invit aici. Ce nu da, ceafa Este încep. ceafa ta. Înseamnă că era un porc care cânta. Doar surprize plăcute te așteaptă. Nu vei regreta. Bun. Dragii mei, acest coleg atât de zgârcit e că mi-a adus cuțit cu zimți pe jumătate. Uite mă cuțitul acolo. Ăla e fără zimți, mă. Găteai mă cu el. Nu, frate, ori tai, ori nu mai tai. Ce mă? Gata, Hai să- că am tăiat. Nu, vorbesc serios, ia și tai, că nu mi-am lăsat mucul pe el. Ia acolo. Ia, fără mișto, ia și tai și vezi cum e. Ați belit-o. După Cum e? voi, Nu, geai cum e, nu, fără mișto, despindecător. cum e. Crezi că dacă are zinți, peste un tocmaț, ce dracu e mă? Orăsental, grup. Ce dracu este mă, de unde? Era să zic unde mi-e furculița. Uite-o, Poate nu intrați. era girafa asta, e de bă. Hai, intra pe partea altă. Deci, ceafa care e de porc, și cred că porcul a fost de porc? cântăreț. E de porc. Așa. Și pe deasupra, cred că a fost și uitul, că dacă ești de furculiță. Atât de bună este, încât am uitat unde țin furculița. Deci v-am invitat la masă să stați să mâncați cu noi aici. Haideți la masă, dragii mei. V-am prezentat ca idee. Mănâncă mă salata aia, ce faci? Păi să pun aici, ce faci mă? Bosule. Frumosule, zbengosule. De ce faci? Spun salata, nu mănânci și verdeață? Hai Da, că cum să nu? păi ia și ea, bagă. Păi bă, Poate nu intri. Poate nu intră. intră. Adânc, Poate nu. varza. V-am invitat la masă. O ceafă de porc, de porcuț, de guinea. După care, cartofiori. Cu o salată de varză. Cu ulei.
De la bunica. Mm. Cu ulei, sare și piper. Cine sare? Aici. Varza sare? A pus varză, a pus sare. Sare varza. Nu mă, pe varză s-a pus sare și piper și ulei. Deja m-am săturat, ce bun, acum somn. Nu mai intrați că s-a săturat. Bă, ăsta e primul video. Cum ține? Ăsta e primul video. Cu mâncare. Poate să nu uitați. Un share, un like, un like, mă. Un liche. Un like, un share. Un share, mă. Un subscribe. Mm-hmm. Bravo. Bravo. Păi nu mai mânca, mă, că nu mai intră. Bă, poate nu intră. Dați un polonic. Stați că-ți deschide gura de dacă mai rămas ceva. Nu? Nu vrem om. Da, da. Eu mai pe slow motion. Pe slow motion? Dacă mănânc repede mă doare burta. Hai la mulți ani. Deci, E vin, stați liniștiți. unde vii? Ai zis că vin. Și am zis Să unde vii? intru. Poate nu intri. Hitler! Cine făcea mai așa? Nu, nu, nu. Nu, cine? Hitler? Așa făcea Hitler? Da, și mă, că nu mai intră ăsta. Intră. Bun. Deci, Voi vă dați seama că dacă trăia Hitler acum, ce se întâmplă, mă? mâncam ceafă de soia? Care, mă, era scumpă, mă, că e scump soia. E scumpă soia. Unde mai scumpe, e ieftină? Cum e? Ieftină? Bă, ce bine e asta. Te-ai încălzit? Numai cât am râs. Restul fric de voie. Ceafa aseară, ce? Nu mai e ceapă. Cartofi au înghețat. Dragă tovarășe, dar de ce stai cu geaca pe tine? Ba de viza mării. De sfârșit așa de încheiere. Poate nu ieșiți. De nu ieșiți. Mulțumim pentru videoclip. Dați de share Dați share, subscribe. și like mult. Hai departe. Vă pupăm pe ceafă.